Bună ziua! Lecție de limba română pentru elevii din clasa a doua. O carte pentru vacanță, da? Mai întâi vă rog să vă abonați și apoi să faceți captură de ecran pentru paginile pe care le vom lucra astăzi. Acestea sunt primele două pagini. Și tot la această lecție vom mai lucra pagina aceasta întreagă și pagina aceasta numai până la exercițiul de matematică. Matematica o lucrăm în altă oră. Vă înregistrez după. Începem cu citirea textului. O călătorie de vis. Pe sub pleoapele de mult închise, Lily zâmbește. Călătorește împreună cu un prieten foarte bun, cățelul Ronnie. Micul ghem de blană mătăsoasă, cu ochii mari și negri, aleargă jucăuș printre picioarele fetiței. Din spatele ferestrelor largi ale trenului, le atrage atenția o întindere de apă mare cât vezi cu ochii. Este Marea Neagră. Nisipul fin și auriu îi îmbie la joacă. Dintr-o dată, cei doi privesc din avion câmpiile întinse, desprinse parcă dintr-un joc de forme și culori. Pătrate verzi și galbene se împletesc cu dreptunghiuri maronii, aici colo, întrerupte de cercuri albastre. Ce se întâmplă? Se întreabă Ronnie, îngrijorat că întinderile colorate încep să crească până ce se transformă în sulițe uriașe. Acestea sunt dealurile, explică fetița, iar aceia sunt munții. Cei doi continuă călătoria prin pădurea care adăpostește multe plante și animale. Hei, hei, uite o veveriță! Vino să ne jucăm, combie cățelul. Dar veverița se face nevăzută într-un brad înalt. Un răgnet puternic de urs dă fiori celor doi prieteni. Nu te speria, Ronnie. Voi avea grijă de tine, spuse Lily. Ham, ham, răspunde cățelul fericit. Sunetele ploii se aud din ce în ce mai tare. Să mergem, ne va prinde ploaia, spune fetița. Ca prin minune, ploaia încetează. Soarele se plimbă mândru pe cerul senin. Lily se bucură de spectacolul dat de pelicanii din delta Dunării, printre nuferii albi rozalii. Lily, e vremea să te trezești. Astăzi plecăm în concediu. Vom vizita locuri fascinante. Vin îndată, mami. Vocabular. A da fiori înseamnă a speria, a neliniști. A îmbia înseamnă a îndemna, a invita. Fascinant înseamnă fermecător, captivant, impresionant. Exercițiul 2. Încercuiește litera corespunzătoare răspunsului corect. Călătoria are loc în anotimpul A. toamna, B. vara, C. iarna, D. primăvara. Răspuns corect, varianta B. vara. Lily călătorește împreună cu A. mama, B. părinții, C. cățelul Ronnie, D. prietenii.
Răspunsul corect este varianta C, cățelul Ronnie. Cei doi prieteni călătoresc cu A, trenul și avionul, B, autobuzul, C, autoturismul, D, vaporul. Răspunsul corect este trenul și avionul, varianta A. Numele cățelului este A, Ronnie, B, Rory, C, Harry, D, Cory. Răspunsul corect este varianta A, Ronnie. Exercițiul 3. Formulează întrebări potrivite următoarelor răspunsuri. Lily și Ronnie și cățelul Ronnie călătoresc. Ce fac Lily și cățelul Ronnie? Nisipul este fin și auriu. Întrebare. Cum este nisipul? Ronnie îi invită o veveriță la joacă. Întrebare. Ce face Ronnie? Mama o trezește pe Lily din somn. Întrebare. Ce face mama? Exercițiul 4. Transcrie din text enunțul pe enunțul care îl descrie pe Ronnie. Micul ghem de blană, mătăsoasă, albă, cu ochi mari și negri, alergă jucăuș printre picioarele fetiței. Exercițiul 5. Completează etichetele cu însușirile potrivite. Blană, albă, mătăsoasă, ochi mari, negri. Dăm pagina și ajungem la exercițiul 6. Scrie un text de 3-4 enunțuri în care se descrie o veveriță. Observă imaginea alăturată. Nu uita să menționezi ce dimensiuni și ce culoare are, cu ce este acoperit corpul, unde trăiește și ce însușiri crezi că are. Veverița este un animăluț puțin mai mare decât o palmă. Ea are corpul alungit, acoperit cu blăniță roșcată. Veverița are 4 lăbuțe și o coadă foarte stufoasă. Capul veveriței este rotund, cu 2 urechi ascuțite, care au în vârf câte un ciucuraș de blană. Veverița are ochii rotunzi și vioi și dințișori ascuțiți. Ea locuiește în pădurile de conifere, în copaci înalți și se hrănește cu alune, ghindă și alte fructe de pădure. Exercițiul 7. Numerotează momentele călătoriei în ordinea desfășurării acestora. 1. Lily visează. 2. Fetița vede Marea Neagră. 3. Din avion se văd câmpiile. Îmi pare rău, copii, nepotul meu cel obraznic nu mă lasă să înregistrez. 4. Fetița îi arată lui Ronnie dealurile și munții. 5. Cei doi se plimbă prin pădure. 6. Se aude glasul unui urs. 7. Fetița ajunge în delta Dunării. 8. Lily se trezește din somn. Exercițiul 8. Completează textul cu forma corectă a cuvintelor. Într-o, într-un, dintr-o sau dintr-un. Într-o noapte, Lily a plecat în călătorie. Ea visa că este la marginea unui lac. O barză a zburat dintr-o salcie pletoasă. Apoi s-a așezat într-un picior. Dintr-o dată s-a auzit un zgomot. Broaștele cântau toate într-un singur glas. Uac, uac, uac! Un cocor a coborât dintr-un vârf de trestie. Voia să cânte și el. Exercițiul 9.
Scrie pe etichetele, pe etichete formele de relief pe care le-a întâlnit fetița pe parcursul călătoriei. În prima imagine observăm dealuri, la mijloc, în a doua imagine, observăm munți și în a treia imagine observăm o câmpie. Exercițiul 10 completează textul cu semnele de punctuație potrivite. Elevii discută despre formele de relief. Punct. Linie de dialog, Radu, virgulă. Ce animale întâlnim în zona de câmpie? Semnul întrebării. Linie de dialog, în zona de câmpie întâlnim următoarele specii de animale. Două puncte. Iepurele, virgulă, șoarecele de câmp, virgulă, cârtița, virgulă, ciocârlia și pripelița. Linie de dialog. De ce au nevoie animalele pentru a se dezvolta? Semnul întrebării. Linie de dialog. Animalele au nevoie de aer, virgulă, apă, virgulă, lumină, virgulă, căldură și hrană. Punct. Linie de dialog. Felicitări! Semnul exclamării. Ai răspuns corect. Exercițiul 11. Compară înălțimile vârfurilor următorilor munți din România. Scrie unul din semnele, mai mic sau mai mare sau egal. Vârful Tâmpa, munții Postăvaru. Vârful Țuțuianu, munții Dobrogei. Vârful Higiș, munții Zarandului. Vârful Piatra Viscului, munții Oașului. Vârful Pietroasa, munții Almaj. Vârful Măgura Priei, munții Meseș. 960 de metri este mai mare decât 467 de metri. 467 de metri este mai mic decât 793 de metri. 793 de metri este mai mic decât 917 metri. 879 de metri este mai mic decât 996 de metri. Dragi copii, vă mulțumesc pentru participare, vă aștept și la alte lecții. Această înregistrare am făcut-o la sediul Alcorandi din București, unde vă aștept și pe voi la Before School, la After School, la activități școlare și extrașcolare, cursuri, meditații și pregătire pentru examene. La revedere! Dacă v-a plăcut, lăsați-mi un like și nu uitați să vă abonați!